Și s-au lansat, noile iPhone 16 sunt aici, în toată frumusețea și splendoarea lor, deocamdată doar la precomandă în prima săptămână după lansare, abia apoi o să le poți cumpăra din magazine și cred că o să fie iarăși bătaie pe ele, deci probabil peste o lună de zile o să poți pune mâna și tu pe noul tău iPhone. Dacă nu ți-ai făcut deja precomandă acum, unde să-ți faci precomandă, e decizia ta, unde găsești cel mai bun preț și probabil încrederea cea mai mare că o să-ți livreze cât mai repede. Dar noi suntem aici să vorbim despre ce s-a lansat, cum arată, care sunt diferențele față de cele de anul trecut și hai să începem. Avem căști noi, avem ceasuri noi, avem telefoane noi și avem și un sistem de operare nou pe care probabil deja l-ai văzut, iOS 18. Așa cum obișnuiește Apple, înainte să ne arate telefoanele, ne arată micile modificări, upgrade-uri sau lucruri interesante pe care le-au făcut cu noile modele de căști. În cazul de față AirPods 4, adică cele mai populare căști din lume de altfel, căștile care nu au un capișon de silicon care să-ți astupe urechea complet și pe care le preferă toată lumea tocmai din motivul ăsta. AirPods 4 vine acum în două versiuni, una la $129, respectiv euro, și una la $179, respectiv euro. Diferențele dintre ele sunt că cea de $179 are noise cancelling activ. Ce înseamnă asta? Sunt niște microfoane acolo care îți iau zgomotul din exterior și le aruncă în antifază în ureche, în așa fel încât să-l anuleze. În felul ăsta poți să umbli pe stradă mai relaxat, că o să auzi zgomotul mai puțin, poți să te plimbi cu metrou sau cu mijlocul de transport în comun preferat, fără să mai fii deranjat de zgomotul respectiv și fără să ai niște căști din acelea cu capișoane, pentru că știm că până acum noise cancelling-ul era gândit pentru căștile care sunt de tip doape, cele pe care le avem și noi, de exemplu, pe gb.ro, adică astea micuțe, despre care nu o să-ți fie teamă că le pierzi pentru că sunt destul de ieftine și pur și simplu sunt gândite să-ți astupe complet urechea și abia apoi să-ți aducă noise cancelling activ. Până acum nu am văzut producători care să fi făcut pe căștile open ear, cele deschise, dar acum există. Din punct de vedere specificații, căștile sunt la fel, ambele modele, n-am văzut nicio diferență de structură, de design sau de componente la interior, ceea ce mă face să cred că opțiunea asta ar putea să fie una de software. Și am mai văzut cazuri de genul ăsta la producători de mașini care îți livrează opțiuni de software pe care le poți activa sau nu, dacă vrei, ori pe bază de abonament, ori pe plata unei taxe fixe, dar hardware-ul există la interior. S-ar putea să fie din software pentru că oricum căștile anterioare de la Apple aveau și ele microfoane. Partea frumoasă este că căștile noi se vor încărca, bineînțeles, mai repede și oricum sunt destul de accesibile pentru cine are un iPhone. AirPods Max-urile nu au fost schimbate aproape deloc. Singura diferență față de cele de anul trecut este că acum se încarcă prin USB-C și nu prin Lightning, în rest arată la fel, costă la fel, nu au mai scăzut în preț, ba chiar au revenit la prețul aproape de inițial, chiar dacă am înțeles că Apple nu a vândut extrem de multe bucăți. Oricum rămâne un produs premium care se aude într-adevăr foarte bine și partea frumoasă e că acum o să le poți încărca cu un singur cablu, cel cu care ți încarci eventual iPhone-ul 15 sau 16, USB-C. O chestie interesantă la AirPods 4 este că charging case-ul se încarcă mult mai repede acum, mai ales că vorbim de USB-C pe el, și îți permite să le găsești cu ajutorul aplicației Find My, pentru care are și un difuzor pe carcasă ca să poți să-ți cauți și carcasa. O veste foarte bună pentru utilizatorii de AirPods care până acum puteau să-și caute căștile dacă mai aveau totuși ceva baterie și dacă erau scoase din carcasă. O chestie interesantă de care au vorbit la capitolul căști este partea de health, de hearing aid, în care să te ajute să-ți calibreze eventual căștile, o chestie pe care am văzut-o și la producători de telefoane, la Samsung, dacă nu mă înșel, acum multă vreme, când îți calibrau căștile în așa fel încât să compenseze diferențele de sunet pe care le percepe urechea ta, pentru că deja de la o anumită vârstă, mai ales în condițiile în care locuim în orașe foarte aglomerate, auzul nostru nu mai este perfect și o ureche poate nu mai auzi anumite frecvențe, pe timp ce cealaltă ureche nu mai aude alte frecvențe. La capitolul ceasuri avem un singur ceas nou, Apple Watch 10, care vine, bineînțeles, în două dimensiuni și în două tipuri de construcție. Avem Apple Watch 10 accesibil, care pleacă de la $400 și avem Apple Watch 10 din titan de data asta, nu mai este din oțel inoxidabil, cel care e undeva pe la vreo $700-800. Adică ăla ieftin și ăla scump. Acum, ambele modele au un ecran mai mare, despre care Apple spune că ar fi primul ecran OLED curbat, pentru că se revarsă puțin pe margini, dacă îl vezi așa din profil. Arată foarte interesant și pare că este curbat pentru că vezi un pic din ce se afișează pe ecran. O să ne fie utilă chestia asta? Probabil că da, o să arate mult mai bine, cu asta sunt de acord. Pe de altă parte, ține minte că dacă îți cumperi cumva varianta accesibilă de ceas, cea de care pornește de la $400, respectiv €400, o să fie nevoie
neapărat să spui o folie de protecție pe el pentru că se zgârie. Ambele ceasuri au o protecție mult mai bună a ecranului față de generația nouă și mă bucură chestia asta, dar aș miza în continuare pe folie de protecție. Pentru varianta de $800 nu o să fie neapărat nevoie, pentru că din câte am înțeles ăsta este un tip de geam cristalin. Automat este cu o duritate mult mai mare decât varianta mai accesibilă. O chestie foarte interesantă, pentru că vorbim de un smartwatch pe care îl ții tot timpul la mână, mai ales că acum se încarcă și mai repede, apropo, în 30 de minute ar trebui să fie încărcat complet ca să nu mai fi nevoie să-l ții o oră, două pe lângă pat și să eviți să dormi cu el. Au rezolvat și problema asta, să spunem într-un fel. O să țină tot în jur de 17-18 ore bateria. Este că poate să-ți monitorizeze somnul, poate să-ți monitorizeze diferențele de temperatură, care sunt foarte importante ca să-ți poată detecta probabil momentele în care ai putea să te îmbolnăvești, în care se schimbă temperatura corpului tău, mai ales pe perioada unei nopți, și să-ți monitorizeze somnul. Eu mi-am făcut chestia asta acum ceva vreme când mi-am făcut rezolvat deviația de sep de la nas. Am dormit cu un aparat de monitorizare a somnului, nu este deloc comod, am avut o senzație de genul ăla că sunt bolnav. E o chestie destul de măricică pe care o pui lângă tine și te legi cu o grămadă de senzori pe corp și la nas și mască și pe care l-am închiriat și l-am folosit o singură noapte. Dacă ceasul tău poate să-ți monitorizeze somnul și respirația, să-ți asculte respirația cu ajutorul microfonelor și să facă chestia asta pe perioada unei luni de zile și apoi să mergi cu datele astea la doctor, ar fi o chestie absolut genială. Pentru că ne-ar ajuta foarte mult pe foarte mulți să înțelegem că sfărăitul noaptea nu este sănătos. Nu este o obișnuință și nu este așa e el. E ok, m-am obișnuit. Nu ar trebui să întâmple chestia asta pentru că duce la complicații mult mai serioase ale sănătății. Avem curelele noi din metal, din textil, din silicon, colaboratori, bineînțeles, cu case de producție de haine foarte mari și arată bine. Bun, hai să trecem și la telefoane pentru că știu că ești foarte curios. iPhone 16 vine în două variante de diagonală, 6,1 și 6,7 inch. Și sunt două telefoane care arată la prima vedere foarte bine, similare cu variantele Pro, bineînțeles din punct de vedere design, vine cu o serie de culori noi care mi se par atât de punchy și de interesante încât nu mi-ar plăcea să pun o husă pe ele. Tocmai de asta Apple spune că sunt cu 50% mai rezistente pentru zgârieturi și pentru lovituri față de generațiile anterioare. Au folosit o carcasă de aluminiu foarte serioasă, iar protecția din spate de sticlă ar fi teoretic și mai puțin casantă față de cea de anul trecut și mai rezistentă la zgârieturi. Mă bucură chestia asta pentru că îmi place să știu că atunci când ai un telefon foarte frumos îl poți arăta cu ceva grijă și atenție, pentru că niciunul nu o să reziste la impactul cu cimentul. S-a insistat foarte mult pe Apple Intelligence și vorbim despre asta în curând. Pe de altă parte, din punct de vedere specificații, Apple iPhone 16 și 16 Plus vor veni cu procesoare de tip A18 Bionic. Și da, vor fi diferite procesoarele din punct de vedere performanță față de Pro-uri, dar cumva este un salt mai mare, de aproximativ 30% în performanță față de generația de anul trecut. Și asta este bine, pentru că înseamnă că au evoluat un pic mai mult în construirea de propriile chipuri. Și asta pentru că variantele de pe iPhone 16 Pro se va numi A18 Pro. Bionic A18 Pro. Practic sunt două procesoare diferite, dar vin cumva din același pastilă de siliciu. Pentru cei care nu știu, atunci când construiești procesoare, faci pe cel mai puternic prima dată și atunci procesoarele care vin în waferul ăla de siliciu și au niște mici defecte sunt considerate procesoare secundare pentru că sunt încă perfect funcționale, dar nu au atât de multe nuclee și se taie, se decupează acele nuclee, se dezactivează și sunt folosite ca procesoare mai accesibile. Cum ar fi, de exemplu, i9, așa se face i7-le, i5-ul și apoi i3-ul sau chiar Celeron. Așa se întâmplă și la Apple și este practic metoda prin care se construiesc varietățile astea de procesoare de vreo 15-20 de ani. Avem un buton nou, butonul de shutter, de cameră de pe partea dreaptă a telefonului, de sub butonul de power. Este un buton dedicat, e un buton de tip haptic, adică teoretic nu are contacte mecanice, ci se bazează pe partea de vibrații pe care o stăpânește foarte bine Apple și poți să-l apeși până la jumătate ca să focalizeze și apoi să-l apeși mai tare ca să faci fotografia sau să pornești înregistrare. Iarăși o chestie interesantă, este un buton senzitiv pentru că dacă ții mâna pe el și îl plimbi de la stânga la dreapta, o să poți să treci prin modurile de fotografiere sau de filmare și în felul ăsta nu mai trebuie să butonezi atât de mult cu degetul mare, care poate nu ajungea pe ecran acolo unde voiai, mai ales dacă e un ecran suficient de mare, și poți să faci chestia asta doar din degetul arătător. Așadar, slavă butonului dedicat pentru fotografie și ziceam într-unul din clipurile anterioare că ar fi o idee bună să implementezi acest buton mai toți producătorii de telefoane pentru că te va forța cumva să fii un pic mai atent atunci când faci fotografia. Dacă apeși butonul până la jumătate, îi dai timp telefonului să focalizeze până când apeși
până la maxim față de un buton tactil unde îl apăsai și telefonul era cumva responsabil să facă fotografia puțin înainte ca să nu mai preia mișcarea mâinii tale. iPhone 16 are desigur și butonul pe care poți să-l programezi, acel Action Button pe care l-am văzut pe variantele Pro de anul trecut, iarăși o veste foarte bună, iar acel buton va primi desigur și el funcții noi odată cu noul update de iOS. Odată cu un buton de cameră nou, avem și cameră nouă. Avem o cameră de 48 de megapixeli pe senzorul principal, alături de un senzor de ultra-wide. Are practic două camere care sunt așezate pe orizontală atunci când ții telefonul pe verticală, că de fapt ele sunt pe verticală în poziție normală, dar sunt gândite așa desigur pentru că am menționat chestia asta în eveniment, ca să poți face fotografii și video de tip stereoscopic pe care să le poți vedea mai apoi pe ochelarii virtuali de la Apple. Noul senzor ar trebui să capteze mai multă lumină, cu 2,6 ori mai multă față de generația de anul trecut și probabil că ai observat că am trecut razant prin toate specificațiile și n-am vorbit de display. Asta pentru că nu sunt foarte mândru să spun că în continuare varianta 16 și 16 Plus nu au 120 de Hz. Și nu-mi place chestia asta pentru că pentru un telefon de $700, respectiv euro, minim prețul de pornire, cu stocare de 128 de giga, atenție, au zis că nu vreau să modifice prețurile de plecare față de cele de anul trecut. În schimb, poți să ți-l alegi cu 128 de giga de stocare, ceea ce mi se pare extrem de puțin. Nu au display de 120 de Hz. Asta e chestia care mă deranjează cel mai tare, în condițiile în care sunt în continuare telefoane cu Android care pleacă de la 300-400 de euro și vin cu display de 90 sau 120 de Hz. Dar e ok, coboară luminozitatea, pe care e mult mai mare de față de cea de anul trecut și poate scădea și ea drastic în așa fel încât să nu te deranjeze la ochi atunci când te uiți la telefon noaptea. Lucru pe care știu că îl faci în fiecare seară, chiar atunci când te bagi în pat. N-ar trebui să faci chestia asta, dar fiecare cu ale lui. Acum despre Apple Intelligence, iarăși o funcție pe care nu o să o vedem prea curând în Europa, doar în Statele Unite și Canada, că momentan mai au de lucru cu Uniunea Europeană pentru GDPR și pentru datele noastre. Ar trebui să vedem funcții precum analiza fotografiilor, fotografii mai bune, filmări mai bune, căutare în galerie după momente, de exemplu, caută-mă când purtam o geacă roșie și aveam părul lung și blond. Nu e vorba despre mine, ci e vorba de demo de la Apple. Să poți căuta, de exemplu, animale, oameni, prieteni, membri ai familiei și așa mai departe și să poți edita, modifica fotografiile, așa cum ne-au arătat practic toți producătorii de telefoane cu Android care au lansat ceva anul acesta, că fiecare telefon știe să facă o grămadă de funcții cu inteligență artificială. Îmi place că am insistat foarte mult pe partea asta cu AI, ne-au introdus AI în fiecare propoziție sau în fiecare cuvânt și pur și simplu s-au bazat pe acest Apple Intelligence ca și ecosistem. Aici o să ducă practic bătălia în următorii ani, fiecare producător o să-și vrea ecosistemul propriu cu AI. Baterie și autonomie. iPhone 16 și 16 Plus au baterie mai mare și promite o autonomie, bineînțeles, mai mare față de generațiile anterioare, cu aproximativ o oră, două. Se vor încărca și ele în continuare la 25, maxim 30 de W cu încărcătoarele din pachet sau mai degrabă cu încărcătorul pe care îl găsești pe gb.ro, pentru că nu găsești încărcătoare în pachet. Ăsta este ugrinul ăla de 45 de W pe care vi l-am arătat de multe ori și care are două porturi USB-C și pe care îl găsești și la pachet cu anumite cabluri. Și da, în continuare iPhone 16 și 16 Plus vor avea USB 2.0 dacă vrei să transferi date sau să-l folosești pe post de computer legat la un monitor extern, lucruri de genul ăsta, nu vei putea face, doar pe Pro-uri. Atenție! Pe iPhone 16 Pro și Pro Max însă avem USB 3.0, USB-C 3.0, cu care poți să filmezi, bineînțeles, și să fotografiezi pe un hard disk, pe un SSD extern. Și am unul din ăsta lângă mine, este o chestie foarte mică, este un Lexar SL500, e minuscul apropo chestia asta, uite cât de subțire este. Cât de mic, are doar 43 de grame și partea frumoasă este că poți să-l legi pe spatele telefonului, îl bagi în husa asta foarte șmecheră cu care vine, care are un cerculeț acolo pe spate, care cred că ți-ai dat seama deja ce face. Îl bagi aici în husa de cauciuc, care apropo îl face să fie și super mega rezistent, îl legi pe spatele iPhone-ului cu magnet. Ăsta se va libi pe spatele telefonului și poți să-ți ții un SSD de 1 TB cu o viteză de, până la 1800 de MB la scriere, ca să-ți poți copia direct filmarea și fotografiile în timp ce le faci pe SSD-ul ăsta. Practic poți să filmezi pe ăsta, l-ai scos din telefon, l-ai băgat în laptop ca să-ți prelucrezi imaginile, mai ales pentru cei care fac chestia asta. Ăsta este un Lexar SL500, mai există apropo și varianta SL700 care mi s-a părut foarte interesantă, o variantă care este rugged și rezistentă la apă.
Dacă cumva scapi în apă sau îl stropești sau lucruri de genul ăsta, îl ștergi, îl lasă să usuce și bineînțeles să bagi în calculator și funcționează mai departe. Variantele astea două sunt cele pe care le-aș putea recomanda pentru noile iPhone-uri, dar și pentru orice alt dispozitiv, că funcționează cu orice. Funcționează cu laptop, cu telefoane cu Android, apropo, merge și cu telefonul meu. Dacă îl leg aici o să mi-l vadă ca și stocare externă și chiar poți să-l ții aici pe spatele unui telefon cu Android sau pur și simplu să folosești un Android care are încărcare wireless, are un inel în pachet și se lipește de spatele telefonului, în așa fel încât să nu mai ai niciodată problema că rămâi fără memorie. Și acum că am ajuns la Pro-uri, diferențele sunt un pic mai mari față de Plusuri. Vin cu A18 Bionic Pro, adică un pic mai bun, cu mai multe nuclee și așa mai departe. O chestie foarte importantă din punct de vedere structură este că acum folosesc o carcasă complet din aluminiu, carcasa telefonului mă refer, nu la husă, și o să vezi că pe exterior au aplicat partea de titan. Partea de titan este practic de protecție, iar carcasa este mult mai bine integrată din aluminiu, tocmai pentru a disipa mai bine căldura. Au arătat ceva gaming pe telefon, din 8 jocuri prezentate pe ecranul respectiv, vreo 3 sau 4 erau Devil May Cry și cam atât. Acum, n-am insistat foarte mult partea de gaming, cum fac alți producători, poate, pentru că deal-urile lor nu se bazează pe chestia asta. iPhone-ul, într-adevăr, este un dispozitiv foarte bun pentru gaming, pentru că găsești cam tot în librăria lor și cred că ei știu deja lucrul ăsta. Ecranul, 6,3 inch pe varianta mică, e un pic mai mare, și 6,9 inch pe varianta mare. Așadar, iPhone 16 Pro Max o să fie un telefon mare. Dar nu foarte mare, diferențele sunt extrem de mici. Am avut în studio ieri în timpul live-ului o husă pe care am pus-o pe un iPhone 15 Pro Max și un 14 Pro Max și diferențele sunt minuscule. iPhone 16 Pro are, bineînțeles, și el butonul de capture, precum și butonul de action button, acela programabil pe care poți să-l setezi tu cu o mulțime de acțiuni. Iar la capitolul cameră, desigur, o cameră mai bună, avem tele de 5x, ceea ce este bine pe modelele Pro, variantele normale nu au decât wide și ultra-wide. Avem același senzor de wide, adică camera principală ca și pe varianta normală, și un senzor de ultra-wide de 48 de megapixeli, care este într-adevăr mai bun, cu pixelii mai mici, dar mai mulți, care te vor ajuta, bineînțeles, să faci o calibrare mai bună între fotografii. Dacă faci poze cu ultra-wide și cu senzorul principal, camera principală, cea de 1x, o să iasă destul de similare. Și acum poți să treci în 4K pe video între camere. O chestie care iarăși cred că era limitată de software. S-a insistat destul de mult, bineînțeles, pentru partea de microfoane. Sunt un pic mai bunicele, mai există un microfon în plus, înțelege și poate să facă mai bine separarea de sunet și video în cadrul unei filmări, adică poți să procesezi partea de sunet separat. Mi se pare mici gimmick-uri, mici chestii interesante, dar nu neapărat atât de importante. Probabil ești curios și de culori. Avem negru, avem argintiu, avem auriu și avem un așa spre verzui, care arată foarte bine. Auriu este auriu, într-adevăr, chiar dacă se numește Desert Titanium și toate au niște nume din astea interesante, și aici mă poate contrazice oricine. Culorile pentru bărbați sunt negru, argintiu, verzui și auriu. Prețuri. iPhone 16 pleacă de la $800, respectiv 800 de euro, cu stocarea de 128 de GB, 16 Plus pleacă de la 900, 16 Pro pleacă de la 1000 și 16 Pro Max pleacă de la 1100, cu stocarea de 128 de GB. Pentru variantele Plus, dar și pentru Pro mic. Celălalt Pro Max-ul pleacă de la 256 de GB, slavă Domnului. Tocmai ca să nu ridice prețurile față de cele de anul trecut, mi se pare cumva corect, dar nu neapărat elegant. Încă limităm stocarea la modul cel mai drastic, vorbesc de Apple în cazul de față, doar pentru a face push către variantele un pic mai scumpe. E un model de business care funcționează, acum nu pot să-i contrazic. Acum, spune-mi tu ce părere ai. Spune-mi care crezi că ar fi telefonul de la care ar trebui să faci upgrade în momentul de față ca să treci la noua generație, având în vedere, să zicem, diferențele destul de mici față de anul trecut. Și trebuie să fim realiști aici. Și deși am făcut ironia de a spune în live-ul de ieri că aș putea să urc clipul de anul trecut și să pun thumbnail-ul, bineînțeles n-ar fi fost corect față de cei care se uită acum, nu aș fi fost foarte departe de adevăr. Pentru că diferențele sunt destul de mici, sunt incrementale și ne așteptăm la lucrul ăsta de acum 2-3 luni de zile, când am văzut o grămadă din specificațiile noilor telefoane scăpate pe internet. Pe de altă parte, poate la anul o să avem niște modificări mai majore, însă știm clar că dacă și Apple în cadrul evenimentului a spus pentru varianta de Watch Ultra, de exemplu, apropo nu l-am menționat, Watch Ultra 2 o să vină și el într-o culoare neagră, care arată foarte bine și cam atât. Cam astea sunt modificările. Iar bineînțeles căștile au primit cele culori noi și mufă de USB-C. Deci, practic, dacă și Apple face în cadrul evenimentului refresh-uri de genul ăsta, din punct de vedere estetic doar, pentru produsele lor, e clar că inovație
nu avem atât de multă din punct de vedere specificații și performanță. O să ne obișnuim și cu ideea asta și o să înțelegem probabil că nu trebuie să mai schimbăm telefonul an de an din motivul că e mai bun și mai puternic cel de anul acesta, ci poate mai degrabă dacă ne-am plictisit de el sau poate, nu știu, ne dorim altceva, alt model. Cam atât. Acestea fiind spuse, dacă ți-a plăcut acest video, dă-i un like ca să-l vadă și un prieten, dă-i un share ca să-l vadă și un prieten, mai ales am înțeles că oamenii dau share destul de mult pe WhatsApp, mă bucură chestia asta și le mulțumim. Cam atât. Iar noi ne vedem data viitoare.